Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor, în sfârșit. Ne vedem din nou după o altă absență de-a mea de aproape 2 săptămâni, însă, na, ce să facem? Asta e, fiecare cu treburile lui pe care le are. Vă doresc sărbători fericite, această lună este despre sărbători, așa că să petreceți frumos Crăciunul, Revelionul și să ne vedem cu bine la anul. Astăzi vom face etalarea bonus pentru luna decembrie, să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Începem. Tauri, mesaje în plus. Bucură-te, dragă Taur. O călătorie. Nu știu dacă e vorba despre unii dintre voi care trebuie să faceți o călătorie, să aveți programată o călătorie în luna decembrie și avem abandon aici. Coerență ți se cere într-un fel sau altul. Atenție în cazul în care poate că tu te autosabotezi, poate fi. Nu știu dacă e vorba despre o călătorie fizică pentru unii dintre voi, însă dacă este vorba despre o călătorie fizică, atenție că e posibil aici să, în loc să vă bucurați de această călătorie sau să vă bucurați de, nu știu, chiar dacă nu e fizică călătoria, o călătorie interioară, nu contează, domne, trebuie să faci tu un soi de călătorie în a învăța să te bucuri mai mult de viață și să nu te mai autosabotezi atât. Această imagine a abandonului ne arată o certă tristețe, o certă singurătate sau poate unii dintre voi vreți să stați singuri dintr-un anume motiv, însă nu pare că vă bucurați de această singurătate și aici este chixul, îmi vine să spun, începeți, îmi vine să zic, în luna decembrie, sau mă rog, ce a mai rămas din luna decembrie, încercați să fiți coerenți cu ce vreți voi de fapt. Pentru că viața este despre a ne bucura, da? Despre a ne bucura că trăim, că suntem vii, habar n-am, ziceți cum vreți voi. Însă, dacă eu refuz să mă bucur de viață, abandonând bucuria asta sau nevăzând niciun soi de ca și cum pentru ce să mai trăiesc. Dar aici nu e vorba de moarte, ca să ne înțelegem, da? E vorba despre unii dintre voi care v-ați abandonat gândurilor negre în loc să vă deschideți către a fi mai, nu știu, optimist, a fi mai încrezător, a fi mai... Nu contează, da? A te bucura, Domne, a te deschide și a te lăsa, a-i da voie vieții să-ți arate și partea frumoasă a ei, nu doar asta de văleu, nu știu, da? De jale. Așadar, ai de făcut o călătorie interioară către coerență, îmi vine aici mesajul. N-are cum să fie pentru toți taurii, însă pentru cei care știți că nu sunteți în coerență cu viața și cu ce vă doriți de fapt și cu ceea ce faceți, aici este un soi de, nu știu dacă pot să-l numesc avertisment, ci este un soi de mesaj. Viața vrea să-ți spună acest mesaj. Deschide-te să te bucuri de această călătorie numită viață, nu te mai abandona, nu mai sta singur, indiferent că ești în relație, aici pare că ceva nu e ok. Dar nu e ok pentru că tu nu ești coerent de fapt. Ce vrei? Ce vrei? Da, foarte tare. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Alte mesaje pentru tauri. Zece de bâte. De ce faci lucrurile mai dificile decât ar trebui să fie? Wow, mare întrebare pentru unii dintre voi. Insist, n-are cum să fie pentru toată lumea. De ce alegi să faci lucrurile mai dificile decât
trebuie să fie. 10 de bâte este o carte a încărcării, a stresului. E ca și cum te stresezi pentru orice, te încarci cu orice, iei asupra ta toate lucrurile. Nu sunt toate despre tine și pentru tine. Mai delegă și în alții, da? Mai deleagă, sau nu știu cum se zice, mai dă-le și la alții să facă. Nu le lua asupra ta pe toate. Aici e despre asta, dragă Taur, trebuie să înveți că și tu trebuie să ai timp pentru tine, să te bucuri de timpul tău liber, să te bucuri de viața asta, că ți s-a dat pentru asta, nu ți s-a dat ca să stai și să fie jale mari în viața ta. Da? 3 de bâte. Arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Dragii mei, sunt niște sfaturi incredibile aici la voi. Ce nu arăți din tine? Sau ce n-ai curaj să arăți din tine? De ce nu te arăți? 3 de bâte este cartea vizionarului. Poate tu ai o viziune. De ce nu spui, de ce nu vorbești despre viziunea pe care tu o ai? În cazul în care aici vorbim despre o relație, de exemplu, poate tu ai o altă viziune asupra relației tale sau asupra relațiilor în general și chiar dacă întâlnești pe cineva în cazul în care ești singur, nu spui viziunea ta, păstrezi pentru tine. Arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Arată-te și vei vedea care va fi răsplata, îmi vine să zic. Dacă nu te arăți, tu n-ai de unde să știi ce ai de câștigat. Pentru că aici pare că tot timpul ești pe pierderi, ca și cum, Doamne, eu sunt ăla care mereu are de pierdut. Nu cred că e chiar așa. Încearcă să fii un pic mai coerent, nu pot să spun altceva. 4 de monede. Răsfață-te cu ceva strălucitor din când în când. Acum nu e vorba să spui paiete pe tine sau alte pietre prețioase, nu. Aici e vorba despre a învăța să te răsfeți și pe tine. Unii dintre voi v-ați abandonat prea mult în ultima perioadă. Nu e vorba de faptul că v-ați abandonat, că vezi, Doamne, n-ați mai avut grijă de voi fizic sau că, nu știu, v-ați îngrășat sau... Nu știu dacă e doar despre asta. Dacă e despre asta, soluția e foarte simplă, știi? Trebuie să te pui la dietă sau să respecti niște ore a meselor, niște ore regulate, trebuie să faci anumite chestii care asta e, trebuie să le faci tu, nu are cine să le facă pentru tine, însă dacă te-ai abandonat sufletește și tu din punct de vedere emoțional, de exemplu, nu te mai hrănești cu absolut nimic pentru că nu îți dai voie, nu te arăți, nu te, nu știu, preiei toată greutatea lumii pe umerii tăi, totul este doar despre stres, doar despre probleme, doar despre... Nu, ieși de acolo și răsfață-te, dă-ți și ție ceva. 4 de monede, cartea zgârcitului. Atenție, dacă ajungem să fim zgârciți cu propria noastră persoană, avem o mare problemă. Mare problemă. Noi prima oară când văd chestii de genul ăsta la Taur, dragii mei, eu nu pot să spun mai mult de atât. Cărțile insistă pentru cei care nu își fac treaba personală, da? Să își dea lor voie să se bucure de această viață, să înțeleagă că viața e despre a te bucura cu bune și cu rele, cu ce vine, că nimeni nu are o viață perfectă, nici eu nu sunt tot timpul fericită și eu le am pe ale mele, dar trebuie să știm să ne bucurăm și de clipele frumoase și de clipele urâte sau de problemele care vin în viața noastră. Nu înseamnă că trebuie să abandonăm această viață, nu înseamnă că trebuie să ne delăsăm, nu înseamnă că nu trebuie să mai, nu știu, să ne mai dorim altceva frumos, da? Așadar, răsfață-te din când în când, nu fi zgârcit cu tine, vine să spun, și cu viața ta. La capătul cărților avem moartea, uite, o mare schimbare pe care tu ai nevoie să o faci. Aici avem o persoană care dă cu mătura în casă, a deschis ușa și ca și cum dă tot gunoiul afară. Dă gunoiul afară din casă. Tu ești casa. Tu ești casa ta. Corpul tău e casa ta. Dacă ai gunoaie în corpul tău, dă-le afară. Apucă-te de dietă, fă ce ai de făcut ca să poți să fii bine cu tine. În cazul în care e vorba despre fizic.
Dacă ai nevoie să faci schimbări, pentru că gunoaiele, atenție dragii mei, de foarte multe ori când vorbim despre fizicul nostru ne referim doar de faptul că m-am îngrășat sau că, nu știu, am colesterolul nu știu cum sau am habar n-am, mult stres și așa mai departe. Nu, gunoaiele sunt și emoțiile noastre negative, gândurile noastre negative, tot ce înseamnă gunoi, dă-l afară din tine, fă curat în tine, cu tot ceea ce tu știi că nu-ți face bine. Despre asta este vorba. Mesajul este următorul. Faceți ordine în viață astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. În momentul în care o emoție sau un gând sau un sentiment se înlocuiește, un sentiment negativ, o emoție negativă se înlocuiește cu una pozitivă, faci loc la mai multe lucruri pozitive în viața ta și la mai multe evenimente pozitive în viața ta. Dar dacă stai doar pe jale, n-ai cum să atragi în viața ta decât ceea ce ești sau ceea ce simți, dacă vrei. Wow! Mai departe, hai să vedem pe iubire cam ce au cărțile, ce mesaje mai au pentru voi din punct de vedere emoțional sau al relațiilor. O relație karmică pentru unii dintre voi. Lasă-ți fostul să plece din capul tău și pasiune. Foarte tare. Sigur este ea. Avem același mesaj, l-am văzut și la berbec. Ăsta, cel puțin. Unii dintre voi sunteți lângă o persoană potrivită pentru voi. Ce se întâmplă de nu vă bucurați de această relație, voi știți. Acum eu nu știu dacă ori doar pasiunea vă leagă, ori a dispărut pasiunea. Relația poate fi una karmică. O relație karmică nu înseamnă neapărat un lucru rău, nu înseamnă neapărat un lucru bun. Răul și bunul a fost, hai să spunem, separat și nu ar trebui. Nu ar fi trebuit, sau cel puțin noi ar trebui să ne schimbăm perspectiva a ce înseamnă un lucru bun și ce înseamnă un lucru rău. Pentru că un lucru bun în momentul ăsta al vieții tale, peste o perioadă de timp ai putea să-l vezi ca fiind un lucru rău. Și invers. Un lucru rău care ți se întâmplă acum, peste 5 ani poți să extragi ceva bun din acel lucru pe care acum îl simți că e rău. Însă, mă refer la relația karmică. Relația karmică nu înseamnă neapărat un lucru rău sau un lucru bun, insist. Când vorbim despre relație karmică, vorbim despre persoane, aici mesajul este, vă cunoșteați deja. Însă, nu vreau să rămân doar aici. Când vorbim despre o relație karmică între două persoane, este un soi de lecție pe care fiecare dintre noi o avem de învățat de la celălalt. Așadar, indiferent că ești într-o relație cu o persoană sau urmează să intre în viața ta o persoană karmică, o persoană pe care deja o cunoști din altă viață, acea persoană îți va arăta ceva despre tine sau îți arată ceva despre tine. Tu ai o lecție de învățat de la această persoană. În relații învățăm cel mai mult. Eu mereu spun acest lucru. Și s-a dovedit și în viața mea și în viața multor altor persoane pe care le cunosc. În relații învățăm cel mai mult. Dacă ne dăm voie. Învățăm despre noi, nu învățăm despre celălalt. Atenție! Celălalt este practic oglinda noastră care ne arată fricile noastre, temerile noastre, traumele noastre, calitățile noastre, defectele, ne arată tot persoana de lângă noi. Așadar, dacă ești într-o relație sau urmează, poate în viața ta să apară o persoană karmică, este persoana potrivită pentru tine. Cască ochii și vezi ce ai de învățat sau ce ai de văzut la tine prin ochii celuilalt. Unii dintre voi încă păstrați o memorie sau, hai să o numim memorie emoțională dacă vreți, o memorie emoțională poate de frici care au legătură cu abandonul. Nu știu dacă poate unii dintre voi ați trecut prin relații
în care ați fost abandonat sau, mă rog, v-ați despărțit, că nu contează cine a abandonat pe cine, important este că a existat o despărțire. Și încă există memoria emoțională, probabil a fricilor, de aia nu te arăți, a fricii de a fi părăsit din nou sau de a te despărți. Și poate că nu ai curaj să începi o relație cu adevărat cu persoana asta, în cazul în care vorbim despre cei singuri, din cauza fricii de abandon. Iar asta e o problemă pe care doar tu o poți rezolva. Dacă ești într-o relație și problema pe care o aveți este că a dispărut pasiunea, dragii mei, ce să zic? Dacă aici vorbim despre abandon, vorbim despre ne-am abandonat unul pe celălalt, am renunțat unul la celălalt, suntem în această relație din inerție, a dispărut pasiunea, nu ne mai răsfățăm cu absolut nimic, doar suntem și atât, atunci avem o problemă. Hai să vedem ce facem, ce putem să facem. Începem să ne rebucurăm unul de celălalt, da? Să ne revedem unul pe celălalt. De ce nu putem să începem cu a face o călătorie în doi, ca să putem să aprindem din nou flacăra pasiunii între noi dacă lipsește? Nu ne mai împotmolim în problemele de zi cu zi, zecele de bâte, este stresul pe care ni-l asumăm, vezi, Doamne, avem multe probleme, nu știm ce să facem cu ele, nu mai avem o viziune de viitor, habar n-am, tristețe și alte chestii. Nu ai cum să nu vezi ce se întâmplă în relația ta și doar să stai trist și să zici, văleu, jale mare, da, aoleu, ce fac cu relația asta, ce fac cu persoana asta. Pune coerență în relația ta, vezi ce se întâmplă, de ce s-a ajuns unde s-a ajuns, de ce nu mai e pasiune, unde v-ați abandonat, unde l-ați abandonat pe celălalt, unde el v-a abandonat pe voi, când, de ce, cum, da, coerență. Poate că trebuie să faceți anumită ordine și curățenie în relația voastră. Nu neapărat aici că există un fost partener în viața unuia dintre voi, însă poate fi vorba despre fă o curățenie, renovează-ți, nu știu, purifică energia, zice aici mesajul ăsta. A venit momentul, da, să vă purificați energia, fiecare dintre voi, da? Încercați să faceți curățenie în interiorul vostru și să vă cunoașteți acum, în momentul ăsta, că poate aveți o relație de 20 de ani, 30 de ani, ce știu eu, dragii mei, vedeți în ce punct sunteți. Câte s-au strâns în relația asta, 10 de bâte, câte poveri. Pentru unii dintre voi poate sunt poveri, dar nu spuneți nimic. Nu se pupă, nu e așa? Hai, vedeți ce faceți. Pentru că aici nu e vorba despre despărțire. Este persoana potrivită de la care tu ai de învățat anumite lucruri și ea de la tine, bineînțeles. Poate niciunul dintre voi nu vă mai bucurați de căsnicia voastră, de relația voastră, de voi înși vă. Habar n-am. Vedeți în fiecare dintre voi să vadă în el însuși ce se întâmplă. De relația nu mai funcționează. Dacă sunteți singuri, renunțați, dragii mei, la ideea de acelei frici de abandon și de a nu mai intri în relații, rezolvă-ți această incoerență în tine și poate că unii dintre voi vă simțiți atrași de cineva, însă nu aveți curaj să vă arătați. Aici, ce să zic, faceți curățenie în voi ca să puteți să începeți o relație. Da, relația poate fi karmică, însă deschide-te pentru că vei avea multe de învățat și cealaltă persoană va avea și ea de învățat de la tine. Nu pot să spun altceva. Mai departe, alte mesaje pentru tauri. S-a întors o carte, hai să o luăm. Oceanul avem, distanțe și călătorii, din nou, se insistă aici pe distanțe și călătorii. Hai să vedem.
Nu știu neapărat dacă e vorba despre o călătorie incest. Poate fi vorba de o distanțare. Dacă sunteți distanți în această perioadă față de ceilalți, vedeți aici ce faceți, da? Avem pești. Continuăm cu apă aici. Abundență și noroc. Da, nu știu dacă neapărat se referă la noroc, la bani. Doamne ajută dacă e. Dar e vorba despre abundență, e ca și cum Doamne are balta pește. Dacă ești singur, poate că într-o călătorie vei întâlni pe cineva, această persoană karmică, da? Sau într-o altă țară, poate, nu știu, pleci, cine știe pe unde, sau te întorci înapoi acasă, habar n-am, dacă ești plecat în lume. Ideea este că dacă sunteți singuri, are balta pește, dragi tauri, treziți-vă un pic, așezați-vă coerent în viața voastră, în voi înși-vă și nu vă mai lăsați atât de abătuți și de, nu știu, sentimentul ăsta de aoleu și eu, viața mea, ce mai fac, cum să fac. Nu trebuie să faci nimic decât să te arăți odată. Arată-te, dar purifică-te într-un fel sau altul. Adică nu te arăta cu fricile tale, te duci la o întâlnire, de exemplu, și începi să te văicărești. Aoleu, am avut parte numai de nemernici și de nemernice care și-au bătut joc de mine. Nu, scoateți odată din tine chestia asta. Da? Scoate din tine asta. Fă curat. Și avem ursul, forță și ingeniozitate. Nu știu dacă există cuvântul românește sau mi-l inventez eu din nou. Vorbim despre, mie vine să spun, distanțează-te de problema asta, de fricile astea pe care le ai. Începe să integrezi în interiorul tău că există abundență peste tot și depune niște eforturi aici, cu energia asta a ursului, depune doar niște eforturi și un pic de inteligență ca să poți să fii, cum spun, împăcat odată cu tine că și tu ai dreptul să te bucuri de această viață. Nu știu de ce vin mesajele așa, na. La capătul cărților avem barcă, din nou călătorie. Da, pentru unii dintre voi probabil că e vorba despre o călătorie. Avem călătorie din nou și direcție. E ca și cum e un soi de, pentru unii dintre voi e un soi de începe odată călătoria în această viață, călătoria nu de a continua în frici, ci călătoria de a te deschide odată pentru totdeauna către ceea ce are această viață de oferit. Scapă de toate bâtele astea, 10 de bâte, scapă de toate acele lucruri care te împovărează și mesajul este: nu uita, de ce faci lucrurile mai dificile decât ar trebui să fie? Viața nu e atât de complicată pe cât tu o complici. Tu și mulți dintre noi ne complicăm viața mai mult decât ea e, săraca. Așa că caută-ți o direcție. În primul rând, fă curat în tine. Încearcă să te așezi și să fii foarte coerent și caută-ți o direcție. Și mergi către acea direcție. Viața este abundentă și se manifestă cu foarte mult, hai să numim, multe lucruri pozitive, cu noroc, dacă vrei, da? Atunci când cu adevărat vibrăm în acea energie. Ok? Așa că depune niște eforturi și niște inteligență, că ești inteligent, dragă Taur, și deschide-te. Deschide-te ca să poți fi fericit. Învingeți fricile alea de abandon. Aici e o mare problemă la unii dintre voi cu frica de abandon. Da. Sau frica de pierdere. Este frica... Fiecare dintre noi ne naștem cu câte o frică, dragi. Da?
Avem farul, din nou vorbim despre o direcție, da? Farul, ce este? O lumină după care se ghidează vapoarele, să zicem. Nu, să nu ai dubii asupra valorii tale personale. Nu te subestima niciodată. Pentru unii dintre voi poate că da, într-adevăr, ziceți lucruri urâte despre voi. E treaba voastră. Voi știți ce faceți cu ce vă ziceți despre voi. Avem nava spațială care spune să nu-ți fie frică să cânți. Să nu-ți fie frică să cânți e ca și cum legat de acest 3 de bâte care spune arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. De ce să-ți fie frică să spui ceea ce simți, ceea ce tu îți dorești? De ce să-ți fie frică să-ți arăți sau să-ți expui viziunea pe care tu o ai despre viață? Sau despre relații, sau despre ce-o fi că se întâmplă în viața ta? Frică din nou aici. Și avem flori. Fii sincer cu tine însuți. Ce să zic, dragă Taur? Până când nu te confrunți cu tine însuți, cu propriile tale frici, cu propriul tău, cum spun, adevărul, înfruntă-te cu ceea ce vezi în tine. Care este adevărul adevărat? Că ești o persoană plină de frici, însă nu arăți? Că nu reușești să treci peste anumite evenimente care ți-au făcut foarte mult rău? Există terapie pentru asta. Dacă refuzi terapia, ai o mare problemă. În cazul în care ai o problemă interioară, emoțională și nu recurgi la terapie, ce să zic? Na. Și nu e doar despre terapie emoțională, este despre a învăța a învăța să vorbești despre ceea ce se întâmplă în tine. Pentru a nu mai continua să faci lucrurile mai grele decât sunt de fapt în realitate. La capătul cărților, din nou, călătorie. Este 1, 2, 3, 4, a 4-a carte și cu farul 5 cărți care ne vorbesc despre călătorie. Dragi tauri, este călătoria vieții voastre. Dacă voi vreți să vă trăiți această viață în coerență, aici vi se spune să vă deschideți. Dacă nu vreți să fiți coerenți, aici singurătatea este, ce să zic, la cheremul vostru. Dacă asta vreți să îmbrățișați, îmbrățișați-o. Însă, mesajul este următorul. Ai toate răspunsurile. Ca și cum răspunsurile se află în tine, în viața ta. Tu vezi ce rezultate ai în urma acestor gânduri prăpăstioase, în urma acestor lucruri pe care le faci mai grele, da, mai complicate decât sunt. Tu știi ce se întâmplă în interiorul tău. Tu știi ce ai de făcut. Dar trebuie să fii sincer și coerent cu tine. Foarte tare. Nu mai am altceva. Da, ordine și curățenie în interiorul vostru ca să puteți să începeți un nou an, îmi vine să spun, mult mai deschiși, mai optimiști, mai să vă dați voie să vă arătați și să spuneți ceea ce vreți să spuneți. Nu vă mai ascundeți, îmi vine să zic. De multe ori taurul tace. Tace și înghite. Mi se pare cea mai tâmpită chestie pe care o putem face în această viață. Da. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!